de fapt tu nu ești genul căruia să-i placă femeile și care Păi să pice așa nispită la orice... Orice ar mai fi, nu se mai întâmplă nimic. Și nu s-a mai întâmplat nimic. Da, ești genul care s-a fript cu ciorbă și acum suflă și ne-a urât. Nu. A, de felul tău tu nu... Dacă nu vreau, nu vreau. Am înțeles. Atunci am dansat și am zis că nu s-a întâmplat nimic grav, dar am văzut că au fost reacții după și am zis că nu mai fac nici așa. Doamna Andreea, de ce nu vă convinge Cristian că e un băiat la locul lui? Bună ziua! Bună ziua, doamna Mirela. N-a făcut nimic. Doamna Mirela, normal că nu a făcut nimic pentru că este filmat. Acum să nu spună el că nu ar fi făcut nimic dacă n-ar fi fost filmat. Cum am făcut și data trecută. Păi și data trecută am fost filmat și am dansat și am văzut reacțiile acelea și am zis că nu o să mai fac nimic. Și am avut petrecere și pe plajă, petrecere și aseară și nu s-a mai întâmplat nimic. Iar acum pe ultima 100 de metri vă dați seama că nu poate să facă. Adică ar fi vrut, dar nu putea? Păi nu putea, normal, că e filmat, doamna Mirela, ce să mai vă spun, e filmat. Dar eu vreau să vă întreb, doamna Andreea, credeți că toți băieții, de fapt, dacă nu erau filmați, se comportau altfel? Cred că da, asta este părerea mea. Și atunci, de ce ar fi Cristian, să spun, mai de acuzat decât ceilalți, dacă toți sunt la fel? Doamna Mirela, v-am mai spus, Cristian este cu fata mea, că dacă n-ar fi fost cu fata mea, nu mă interesa și nu am nicio problemă. Da, dar spuneți-mi, are legătură sentimentul de iubire dintre el și fata dumneavoastră cu ceea ce se putea întâmpla aseară dacă nu erau camere? Da, nu știu ce iubire, unde... Eu cred că el nu ține cont de asta, doamna Mirela. Deci nu ține cont de nicio iubire, n-ați văzut, n-are țigări, a făcut poștă cu fetele și așa face mereu. El nu ce să țină cont de... Nu. Nu are nicio treabă. Lui când se pune pata, când îi vine, nu ține cont de nimeni și de nimic. De câte ori ne-am intrat eu în direct și am făcut ce am făcut, l-am certat așa și el a făcut la fel. Dar de data asta ce mai făcut? Vreau să vă spun de petrecerea trecută cu fetele în casă. M-am uitat pe Antena Play și eu îi spusesem ziua că înjură și seara chiar a tras o înjurătură, cred că a fost cu dedicație înjurătura aia la adresa mea. Cum așa? Păi să vă spun eu. Era o melodie și el a început să înjure. Așa e, Cristian? Îi fredonam după o melodie. Nu, n-a avut nicio treabă. A fost o petrecere aici și era o melodie cu... Înjurături? Cu bipuri, cu din Păi astea. și doamna Andreea, de ce crede că era adresat? Nu, n-are nicio treabă, n-are nicio treabă, doamna. Eu fredonam decât melodia care... Atunci când ai pus cu Bigi Mafia, cu ce am ascultat noi atunci, în seara. Doamna Andreea, dar nu există totuși riscul ca dumneavoastră, neplăcându-l pe Cristian, să aveți impresia că tot ce face e împotriva dumneavoastră? Sau lui Eli? Nu, doamna Mirela, eu v-am spus, asta este părerea mea. Eu îl văd la televizor, el nu are, pe Antena Play, el nu are cum să mă păcălească pe mine, eu îi văd reacțiile, eu văd. Deci eu prin asta spun, nu că mi s-a năzărit mie peste noapte să nu-mi placă sau să nu. Nu, eu, cum i-am spus și fetei mele, în urma faptelor lui, eu asta spun. Eu nu spun de la mine, eu ce văd. Eu asta spun. Uitați, de exemplu, acum văd cum făcea poștă cu țigarea cu fata aia. Adică eu nu înțeleg de ce m-ați văzut după mine, am fumat și eu și Marian. Le-am rugat pe fete să ne oprească și noi. Pe mine nu mă interesează de Marian. Păi nu înțeleg, toată lumea, ați dat materialul numai cu mine. Am fumat o țigară, fumăm și aici cu toții la fel. Când nu mai avem țigară, tot așa fumăm. Fumăm și 3 inci și 4 inci la țigară, dacă nu avem, dacă nu ne dă voie să ne cumpărăm mai mult. Păi spuneai că tu nu simți nevoia să fumezi, așa îmi spuneai sâmbătă, că nu simți nevoia să fumezi. De-aia căutai sâmbătă chiștoace prin scrumiere pe acolo, că nu simți nevoia să fumezi. Da, mai mă și minți în față. Deci gândește-te că eu te văd pe Antena Play. Da. Da, doamna Andreea, dumneavoastră acum n-ați avut lucruri mai serioase de care să vă legați și ați prins momentul cu țigara lui Cristian?
de... Sau vi s-a părut de la într-adevăr petrecere. grav ceea ce a făcut el cu țigara Nu, împărțită? doamna Mirela, nu. Eu am spus, ăsta e. Omul nu se schimbă, omul rămâne la fel. El aici se abține, normal. Sunt filmați, e filmat, normal să se abțină de la unele lucruri. Ce ați avea să-i transmiteți lui Eli, doamna Andreea? Ce să-i transmit? O iubesc, că e copilul meu și că o iubesc. Iar în legătură cu Cristian? Treaba ei, facă cum consideră. Eu nu mai am nimic de adăugat. Se știe, n-am ce să mai adaug. Credeți că dacă ar fi după Eli, doar după mintea ei, v-ar asculta sfatul și nu ar face nunta aici, dar pune Cristian presiune pe ea? Nu, presiune s-au pus din toate părțile, doamna Mirela. Eu așa am văzut. Nu știu ce în mintea ei, vă dați seama. O presiune și, v-am spus, și din partea susținătorilor, și din partea emisiunii, și de peste tot. Eu v-am spus. Deci orice ar face Cristian nu poate să-și Doamna Mirela, dar n-a făcut nimic până acum. bunătățească. Ce mi-a arătat că a făcut? Ce lucru bun a făcut? Cristian, te văd și pe tine, nu știu, supărat sau E dezamăgit. ironic, vorbește ironic, așa, la adresa mea. Credeți că rezolv ceva? Nu am rezolvat în atâta timp, în atâtea luni. Te-ai obișnuit cu Ei, criticile? poate să schimb părerea aici? Nu știu. Dar hai să presupunem Dar că nici te nu vei se căsători. obosește, doamna Mirela, să schimbe părerea mea și să nu se mai obosească, că oricum părerea nu mi-a schimb. Da. Da, Cristian, hai să presupunem că tu te vei căsători cu Eli și veți fi fericiți împreună. Cum vezi tu relația pe care va trebui să o ai cu mama soacră? Nu știu. Presupun că dacă o să treacă câțiva ani și o să fim în continuare bine, o să schimbe părerea atunci. Acum, cel puțin, nu cred. Deci va trebui mult timp. Da, să și vadă pe el și că e ție. fericit într-adevăr după nu știu câți ani și atunci poate să schimbă. Dar acum, în curând, în viitorul apropiat, nu cred. Ce, doamna Andreea, dumneavoastră nu credeți că vor fi fericiți peste câțiva ani? Nu, doamna Mirela, nu va fi nicio peste câțiva ani. Relația asta e un foc de pai. Acum se e încins, se stinge și gata. Nu. Asta este părerea mea. Vă mulțumim, doamna Andreea, pentru telefon. Va trebui să luăm acum o scurtă pauză de publicitate și vom continua discuțiile. În acest timp, fetele fac curățenie generală în casa băieților, așa că rămâneți lângă noi, ne întoarcem imediat. De atunci